Salut, sunt Cristi și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal cu Stumble Guys. Astăzi vom face un nou challenge pe acest joculeț. M-am gândit eu, ce challenge pot să mai fac eu pe Stumble Guys, că am făcut cam multe challenge-uri și m-am gândit la unul pe care până acum pe canalul meu de YouTube n-a fost făcut și bănui că nici la un alt YouTuber n-a fost făcut. Dacă o să fie făcut la alt YouTuber în viitor, să îmi dați și pe un mesaj să mă uit la vlogul lor. În fine, trecem peste. Challenge-ul se numește astăzi nu voi avea voie să ating ceilalți jucători, adică va trebui să stau un pic mai retras și dacă îi voi atinge pe oricare jucător de la echipa adversă sau adversarii mei, va trebui să nu mă mai mișc 5 secunde numărate de mine și vă pot pleca din dacă iar ating 5 secunde și tot așa, să înțeles voi. Până una alta lăsați și voi acolo un like și un subscribe, pentru că nu costă nimic să lași un like și un subscribe, din contră, costă bucuria mea, atâta costă pentru voi. De la voi pentru mine costă o bucurie, de la mine pentru voi, orice, mamă, ce aproape de legendar. Suntem foarte, foarte aproape să fim 200 de abonați, așa că tu dacă dai acum la subscribe vom fi 200 de abonați, să nu cumpăr dragonul ăsta sau să nu-i zic pe nume din greșeală cum am mai făcut în alte dăți și să-i dăm drumul. Începem prin a juca primul meci acum. Lăsați foarte multe like-uri, nu mai zic un număr de like-uri pentru că am văzut că dacă zic uneori nu se strâng, uneori dacă zic se strâng, dar mai bine nu le mai zic o perioadă, să văd aprecierea voastră dacă vreți să mai continui seria cu niște challenge-uri pe Stumble Guys. Iar astăzi, după cum ați auzit și voi, nu voi avea voie să ating niciun jucător sau, dacă îl voi atinge, va trebui să nu mă mai mișc 5 secunde înumărate de mine și să-i dăm drumul, să vedem ce va ieși. Sper să mă și calific, că ideea e să mă calific să iau coroana, de-aia fac challenge-urile astea. Dar acum, având în vedere ceea ce se întâmplă, e cam greu. Dar nu ne dăm bătuți. Uite aici, o să încerc să... Bun, m-a atins ăla. El m-a atins, nu eu. Deci am plecat, da? Bun. Trebuie să am grijă la prietenii mei. Bun, până acum e bine. Încerc să-i las pe ei și să mă duc eu sau să mă duc mai târziu, dar vreau să mă și calific. Aia e ideea. Până acum sunt bine cu challenge-ul ăsta, având în vedere ceea ce fac, mamă. Nu! Aha, stai așa că nu e foarte simplu challenge-ul ăsta, puteți să-l încercați și voi dacă vreți. Hai, că vine trafaletele. Nu cred eu că mă calific, dar încercăm să vedem ce poate ieși. Încercăm aici o schemă și care ne-a ieșit. Bun. Haide! Nu! Fix eu urmam, băi, nașpa, nu m-am calificat, dar eram fix în spatele lui. Mamă, 20 de lei, ăsta îți dă 600 de token-uri de alea. Bă, am mai avut skin-ul ăsta, îl știți și voi că eu am mai avut skin-ul și am vorbit cu cei de la Stumble Guys să-mi dea să-mi dea gemurile înapoi. 800 de gemuri parcă a costat, o grămadă de gemuri. Acum vrea doar 600 de gemuri, în fine, 20 de lei, să zicem că s-ar merita pentru token-urile alea, nu pentru skin-ul ăla. Aici e greu, trebuie să iau avantaj. Și am luat avantaj, hai că sunt primul. Când ești primul, ești mai safe în challenge-ul ăsta, adică șansele să mai atingi jucători ar fi doar dacă piși tu sau nu te califici la timp. Uite cum fac eu acum de m-a aruncat ăsta șansa câteva secunde. Dacă ei mă lovesc, n-am treabă, eu continui mersul, adică să vină unul în spate să mă atingă acum, challenge-ul nu se oprește acolo pentru că... Aha, tu ești safe 100%. Nu, glumesc. Challenge-ul nu se oprește acolo pentru că n-am atins eu, am fost atins. Hai să vedem. Se califică și așa zisul Hacker 993. Că unde sunt, m-au aruncat ăștia? Mamă, m-a luat la picior. M-a luat peste picior. Mamă, m-a luat peste picior, bă, frate, bă. O specială, oh. Suntem salvați, am câștigat titlul cu doar o specială pe Stumble Guys, sigur că da. Hai, o mapă ușoară, bă, nu știu. Nici ea nu e ușoară, dar totuși. Bloc de șunu, că aia chiar n-am ce să fac pe aia. Super slide, bă. Dacă iau avans, cum am luat aici pasta cu gheața, mai că iau avans. Și avansul i-am mâncat, și bă. Hai că am atins. 1, 2, 3, 4, 5. M-au atins el acolo, ați văzut și voi, da? Hai să vedem. Hai, Cristi. Că trebuie să te califici, Cristi. Mama, aici e nașpa în apa asta, trebuie să las pe ăsta.
Încercăm aici skill-ul ăsta, care nu mi-a mai ieșit de mult timp. Nici acum nu mi-a ieșit în întregime, dar a ieșit un pic. E greu aici. E greu că... Bine, hai că am scăpat de unul, dar mai e fraierul ăsta care e în fața mea. Bine, acum sunt eu în fața lui. Bine, suntem unul lângă altul. Mamă, era să-l fac la perfecție. Nu mă calific? Ba da, al 7-le. Bă, ați văzut acolo la început, m-am calificat, dar ați văzut și voi acolo la început că am atins într-adevăr. M-a atins unul și după tot așa o să zic, m-a atins serios, nu l-am atins. Și după vine unul fix în fața mea și eu merg fără să mă opresc, l-am atins 5 secunde acolo pedeapsă. Hai să vedem. Aici dacă stai 5 secunde, mâncați-și gura, ai șansa să nu te mai califici. Vine unul îți dă pun. Am înțeles. Dacă eu câștig aici... N-am atins. Am atins. 1, 2, 3, 4, 5. Mă atinge el acolo. Ați văzut și voi că el acolo mă atinge. Lăsați-mă, nu mă mai mișc de aici. Păi lasă-mă, băi, frate. Uite, el m-a atins. El m-a atins. Și m-a dat jos. Ba nu m-a dat jos. Ba da, m-a dat jos. Ba da. Ba da. Ba nu. Ba nu. Ba da. Ba da. Bă, ba da sau ba nu? Că nici eu nu mai înțeleg. Am atins 1, 2, 3, 4, 5. Nu cred! Și aici ce mai fac? Am atins! Ai, mă, frate, dar ce a fost asta, mă, frate, bă? Halam dalam, că dacă nu ating, nu trebuia să fac eu challenge-ul ăsta, mâncava și gura, câștigam. Bun, și acum vom schimba și noi skin-ul, că văd că degeaba e slăbuț, că nu face mai nimic, mergem aici pe la epice, că astea îmi plac mai mult. Nici nu știu ce skin mai pot să aleg eu din toate astea, dar hai să alegem și noi Lordul. Și aici la animații, dacă câștig, mamă, ăla stă AFK un pic acolo, ăsta țopă, ăsta face exerciții de sport. Mamă, ăsta e mort de zombie. Nu, rămâne ăsta, dar aici cu ce să mergem? 2023, hashtag 1, șuruburi, scheleți, money. Sau cu fum, abur. Mergem cu 2023, îl tragem după noi în spate, la culoare. Mamă, nu mai zic nimic, că apoi se aude de mine pe aici că sunt rasist și nu sunt rasist. Hai să vedem. Nici voi nu trebuie să fiți rasiști, pentru că rasismul este foarte urât pentru ceilalți care sunt într-un fel asimilați ca fiind luați ca bullying. Adică dacă îi dai bullying acum, e urât totuși. Stop bullying, stop rasism. Peace. Sunt în față, mâncava și gura. Aha, hai că am atins 1, 2, 3, 4, 5. Băga mea și ficiorul să-mi bag. Pe da, bă, dar sunt unele mape de așa natură. 1, 2, 3, 4, 5. Unele mape de așa natură încât nici n-ai cum să nu-i atingi. Adică, bro, come on. Na. Nu mă mai calific eu pe asta cu challenge-ul meu niciodată în viața mea. Mulțumesc că nu e suficient că n-am voie să ia timp pe ăștia. Îmi vine și o bilă direct în cap. A, și dacă nu venea tot nu mă calificam. Băi, e prea greu challenge-ul ăsta. Încercați-l și voi dacă știți că este ușor. Vă provoc, acum vă provoc, nu că schimb skin-ul ăsta. Vă provoc să-l încercați. Și care reușește să facă pe mapa aia fără să atingă niciun jucător, e șmeche. Hai că ne întoarcem la skin-ul nostru. La rare este. Că parcă m-am obișnuit cu el așa. Mai dăm acum ultimul meci. Sper măcar să ajung în, nu știu, finală măcar, na. Dar să dea și ei mape ușoare, nu știu, de echipă ar fi frumos. Uite-te și tu! Aceeași mapă, mâncați-aș gura ta, bă, dar parcă ești că jocul ăsta te aude, să mă bată tata. 1, 2, 3, 4, 5. Ce să mai faci, mă, frate? Mă bagă în stand-by ăștia. Nu vreau să pag eu bipuri în vlogul ăsta. Încercăm schema ciobanului. Mă împinge fix în el.
Dă-te mă de aici că nu știi. Da, nu știe el, dar nu știu eu. Hai că mi-a ieșit și mie skill-ul ăsta după 10 ani. Mă mai calific pe vremea asta la anul. Aha, m-am calificat, pe dacă tu îmi dai aceeași mapă. Aceeași mapă, bă, frate. Eu spun că nu mă calific pe aia și nu pot. Jocul gândește strategic. Stai așa că îi dăm mapa asta, că să piardă. Să nu iasă lui vlogul pe YouTube, ce trebuie să iasă toate ale. E tete, bă. Ăsta va fi ultimul meci, sper să nu bagi iarăși aceeași mapă, că dacă o va băga, promit acum solemn că, nu știu, că... Nu voi promite nimic de fapt, na. Încerc să o fac, așa este la începutul vlogului, că orice mapă îmi va da. Nu mă las bătut, respect promisiunea. Dar dacă o dă la fel, așa. Bă, asta din ce știu eu m-am calificat, mi-a dat undeva pe la început, parcă. Nu mă mișc, m-au atins ei, bun. Plecă și noi acum după loc. L-am atins. 1, 2, 3, 4, 5. Încerc să număr în engleză, în franceză, că a devenit plictisitor să număr așa în română non-stop. Da, uite-l, bă! 1, 2, 3, 4, 5. Hai că m-am dat pe franceză acum, dar cu franceza mea nici nu mă calific. Fiți atenți. Fiți atenți! M-am dat eu pe franceză, dar în jocul ăsta nu este vorba de franceză. Băga-mi iași. Jocule, te rog eu. Fii calm. Suntem friend. Ești mai friendul meu. Da-te de aici. Uite-l. Uite-l ce face. Uite-l ce face. Uite-l ce face. Nu mai pot, bă, dau rage, am dat rage deja. Nu mai pot, m-a scos din minți, bă, jocul ăsta, bă, frate, bă. Bun, cam atât a fost cu acest videoclip. Eu am fost Cristi. Dacă ți-a plăcut challenge-ul în care n-am avut voie să ating niciun player pe nicio mapă, lasă un like și abonează-te acolo, mă ajută foarte mult, îmi dă o speranță foarte mare mine. Mai urmează câteva vloguri până luăm și noi Stumble PS-ul și după avem picior. Ne vedem la următorul episod. Eu am fost Cristi. Pa, pa!